Măi, Doamne, eu sunt tare supărat. Gata, filmează? Doamne, eu sunt tare supărat. Manu peștele mi-a dat. Mamă. Doamne, că doară că era prematur. De la familia la pește de fără număr, n-a adus niște porumbă. Peștele era prematur. Cu Samson eu l-am omorât. Mamă. Bine, bă! Bagă-mă. Samson drumul înapoi a dat. Bă, și-a bătrească familia ta. Samson drumul înapoi a dat. Bală l-a recuperat. Doamne, și ce rangă în cap i-am dat. Pe loc peștele s-a curățat. Nici din sul n-a mai scăpat. Și te-am întrebat, mama. Samsone, dă-te la mormântare, nu ne arde de râsul. Vă rog, uite, bă, cânta cu șapca în cap. Lasă-mă, Doamne, asta-i rugămintea mea. Ascultă pește în coa. Eu ți-am pus crucea. Eu ți-am scris și planglica, măi, mamă. Doamne, și în zi de sărbătoare să îți fierbe în grămânoală, că astăzi mare pomană, mamă. De Paște și sărbători să-i aprindem lumânării și să fierbe în grămânoală, că astăzi e mare pomană, mamă. Să scrii și ție dacă mai dai cu ceva. O urmează a lui. Doamne, și ga nimioara arsă, că nu l-am prins în plasă. El în axa agățat și pe mal l-am aruncat. Mamă, mie milă de vine să mor. Că nu mai am baterii. Să bas și bas. Ce bă, cocoașa, nu? Dă-l în pizda, mă, că stai cu banii, nu vezi? Ce bă tu, David? Nu, nu. Bagă-mă. Are gust. Oh, bă, nu mai plânge, gata, Dau bate Să moară, mă, tată, mai faci așa. Deci unii la mort aici. Băi, băi, murică și... Nu vezi, vii cu vii, morții cu morții. Mamă, scaun. Plânge și partea asta, mă. Da, de ce te pui partea asta? Crucea, mă. Cu crucea! Pune-te aici să ieși.